Hai că nu fac cârnați, e nasele la mine. Aaa, face caca așa. Da, să facă. E nasele la mine. Ei o hârtie. Gata. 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 Nu, adă și râtele ăla de acolo să scrie. Nu. Cine s-a gândit că ele... Stai tu! Da, bine că a făcut-o. Cine s-a gândit că e face cârnați. Fac cârnați. Da, e bine. Nu, ia-ți pantaloni. Te-ai văzut-o? Ce? Pilot de jos. Hm? Da, pilot de jos. Să facă. Ah, Foarte bine. ai făcut cârnați. Stai, Nu-i voie tu, scot afară. Caca. Da. încă nu mi-au șudețele că nu faci. Da, da, că e să fac. Nu m-a ajutat pantaloni de jos. Hai. Vine înapoi. Aia nu-i mingea ta. Hai înapoi.